astăzi o să ne jucăm băbăciuna, episodul 3. Da. Nu sunt singur acasă, sunt cu mami și cu sora mea, pentru că tatăl meu este în Franța și o să vină de Crăciun și da, hai să zicem să uităm la treabă. Nu o să mai fim pe Nightmare pentru că am stat cam vreo câteva episoade cu Granny pe Nightmare, așa că o să fim pe normal, fără Nightmare și o să fim fără sânge, nu o să fie fără sânge, ca să nu vă caz pe voi. Vedeți, nu mai este cerul nimic, nu mai este nimic sânge, e normal. Acum trebuie să vedem ce face băbuța, că n-am mai văzut-o. Azi n-am postez acum pentru că nu mai am timp, vreau să o bag pe baba în saună, să o vedem, să vedem și noi curu. Să-i dăm tablou jos. După bătârcă și nu mai arăta așa de creepy. Uite-o. Marș. Acum trebuie să dăm asta jos și să o dăm așa. Noi ne ascundem repede că vine bastârca. Să vă arăt pe băbăciune. Am văzut-o de azi, nu m-am mai jucat Granny. Și vreau să o văd pe bastârcă, de asta a început acum. Uite pe bastârcă. E nu știu și cu dânsa. Acum trebuie să dăm... Să picăm și noi. Ne ducem repede în saună. Repede în saună. Să băgăm pe bastârcă. Să o dă chestia asta jos. Mă enervează. Trebuie să ne ascundem repede în dulap. Pentru că să dă chestia aia. Fix acolo trebuie să dea chestia aia. Eu jos nu înțeleg. Deci trebuie să dea singur și... Nu puteam să mă duc partea aia și să fac vârtej după să merg repede în mașină. Adică era mai ușor așa. Da. Hai să vină cu o cărtărcă auto. Stârca, cu stârca. Haide, băbăciunea. Iubirea mea. Gata. A spus sora ta și ta. Hai, pleacă-te. Pleacă. Ne mai pune și... Da, și-o văzut. Ce și te întorci înapoi? Și eu auzit. Și auzit acolo, fa. Ne-ai auzit nică. Hai, du-te marș înapoi. Ești? Da. Hai, marș. Da, asta-i are vedenie, are auzeli. Asta aude tot. Măcar în pas, dacă e gata, te-a vede, știi. Nu mai așteptăm o leacă. Să uși baba. Acum. Eu știu, ăi. Răbă de mașină, urcă-te. Da. Asta vine rapid. Că ai cu o stârcă și bala stârcă. Vedeți? Vine mai rapid. Și măcar o secundă nu a trecut. Acum! Marș, fac o stârcă. Baba stârcă. Hai, marș. Leșun odată. Nu mai pot. Baba stârcă, ce-ai făcut? Te-ai băgat în capcana mea, așa-i? Hai ca să opresc asta, așa. Haide, uite-o că stârcă. Nu și vaza că o să mai băgăm o dată în saună. Uite, baba stârcă, cu stă aici. Și nu vede ea, adică ea nu știe că eu îi pregătesc această farsă. Să mai fac acest trap. I-am băgat asta, un prank i-am făcut. O să stăm aici până dispare și e. Uitați-vă ce frumoasă este prințesa. Da, numai că îi pute gura. Trebuie să mai speli și eu din când în când pe dinți. Da, am văzut că trebuie să vedem care e ceva aici. N-are nimic. Normalea.
că n-are nimic. Dar ne jucăm cu grani pentru că așa ne place nouă. Aici găsim ceva. Special key! Și cu asta să facem gălăjii. Da. Sau deschidem, nu. Cu ciocanul, a să punem asta la asta și o să facem gălăjii cu ciocanul, da? De bun? Buni, bungi. Bungi. Că vreau să deschid cu asta. Vreau să o chem încă pe o stârcă. Așa. Angela, păi Angela, tarantulă. Și nu mai este sânge, pentru că nu mai suntem pe Nightmare. Acum ne băgăm aici până vine, se respawnează băbătârcă. După mai băgăm o dată și mai vizităm. Eu ți crași ce inspirați. Da, nimic. Nu face băbătâră, frică de mor și nu pe mine. Trebuie să facem gălăgie. Ce crași ce inspirați. O să facem gălăgie. O venit. Marș. Haide, jos. Să vină papa stârcă. Ia repede, ciocan. Și marș. Mi-e frică. Cum să mergem să băgăm iară în saună? Papa stârcă. Nu, acolo. Aici. Nu. Dă-te dracu. Uite acolo trebuie să cadă. E corect. Da, n-am făcut bine. Să mai dau o dată cu ciocanul, că am dat acolo lângă ușă și nu. Haide. Da, marș. Da, dar e în fiecare zi. Când mă ascund undeva și nu mă vede, pune curs. Dar fix acolo trebuia să pun curs. Eu cum mai scap de acolo? Nu mai scap cu nimic. Mamă, cât de proastă-i. Marș, repede mașină. Ca să vin rapid, pentru că e nu prea e acolo. Vedeți? E vine rapid. Acum. Ce proastă ești, Fagarni. Tu ești proastă de money. E cu ea easy. Easy peasy. Astăzi să încercăm să scăpăm de dânsa, dar nu știu dacă se poate scap de dânsa. Așa. Să bleșine și ea. Și mai proastă din lume odată. Dar să ne luăm ciocanul să-i dăm în cap. Ia, Hammer, hai, apare. Apare Hammer, Apare Hammer, lasă-mi să-l mieleau. Du-te, fate aici. Așa, dă-te aici. Da, du-te, da, așa. Doamne, acum mergem la ușă. Să deschidem. O, bravo, Granny. Acum trebuie să nebunesc. Facem clătite. Era să clătite la mine și... Auziți un televizor? Auzi un televizor. Mergem la Slendrina. Vreau să o văd pe Slendrina. Asta o să deschidem la cușa. La mai închide la cușa. Lasă o crăpată. Așa.
Acum vreau să o văd pe Slendrina. Slendrina. Acum vreau să o văd pe Slendry. Nu mai avem nevoie de jucat. Bă, de să băgăm. O să avem nevoie de dânsul. De ce l-am aruncat? Aveam nevoie de dânsul. Aveam nevoie de dânsul, ați văzut? Păi, Doamne, cât de prost. Am nevoie de asta, să pot să o văd pe baba stârcă. Să văd pe Slendry. Pot să o bag pe aia sau... Ce vorbesc? Prostii fac. Oh, te canți timp respirați. Ce răspund acum? Hai, fac, Arni. Vin. Mi-e frică. Ați văzut? Ca un turbă. Hai, bag iar în sauna. Adita mai bomba de grenie și nepoțel de-a lui. Hai că vreau să o văd pe Slendry. Aici, înăuntru. Așa. Acolo o să fii. Hai, marș. De acolo. Da, miroase, mă duc să văd ce miroase și mai joc. Așa joc. Faci clătiti? Da, da, ce faci? Ha? Hai, Favi! Nu știam dacă era unită. Eu eram prost. Eram cu plajă. Da. Lăsăm. Sau nu o lăsăm? Trebuie să luăm toporul. Puuu, că mai prost mai sunt acum. Dar ce au pus 2 minute? Că n-avem cum să o vedem pe Slendry în 2 minute. Dar ce crede asta? Că noi suntem proști? Haide, marș! Așa, să vedem repede pe Slendry. Că dacă nu vedem pe Slendry și atâta, că avem nevoie de Slendry. Că noi ce mai facem? Ori o vedem pe Slendry, ori ne căcăm în trânsa. Găsăm un banchi așa la... Nu găsăm. Nu mai băgăm pe asta în saună, o vedem doar pe Slendry, da? Mi-e frică de mor. Înțelegeți? Mi-e frică de... Am o dragoste așa pentru ea. O să văd pe Slendry. Merg până la Megasi. Aici am văzut că telecomanda. La Megasiule. Să poate să vină ba și mi-e frică. Face tutte, mami, face tutte. Face tutte, mami, face tutte. Până la Mega singurel. Șiule, la baricadă de șiule, după la Mega șiule. Hai, du-te odată, grănică, mă enervezi. O aștept grănic și nu vine. Hai, de fapt, vine odată. Că te trag de icșoară și ele tări până sau nu știu cu acolo. Hai că vreau să văd pe Slendry. Șiule, la barigă de tătă șiule. Ori la auzi.
Shaggy, n-auzi-l. Ia acum. Nu-l auzi, așa-i. Trebuie să-l auzi, că o trecut ceva. Și unle, n-avaria de tată și unle, fug până la mega și unle. Dar nu vine bastărca. E ceva. Ce să o atragem? Ce să o tragem? Că n-am cu ce. Cu ce să o tragem acolo? Că altceva n-am văzut cu ce să o trag. Ursulețul am. Mai arunc o dată. Haide, fac garni odată. Să mai arunc o singură dată. Dacă nu-l auzi nici pe ăsta, mor aici. Am închis ușa. Bă, nu-i. Mi-e frică de mor. N-am ce să vă spun decât cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un mare like, să dați like la acest video dacă v-a plăcut. Într-o zi o să mă dau pe Praxis pe jocul ăsta și o să vedem pe Slendri, o să fie așa de scurt până găsim ciocanul Teddy și pe Teddy. O să fie un video scurt, mâine acuș, o să fie unul scurt acuș, să vedem pe Slendri, că voi nu cred că ați văzut-o. Și o să văd și eu, pentru că nu habar n-am cum arată. Bine, am văzut-o pe poze pe care le-am mai pus și că dați un like, subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa!